României a devenit un fel de groapă de gunoi semi-ilegală, scandalul de la sectorul 1, acolo unde impetuoasa primăriță Clotilde Armand se bate cu compania de salubritate. Clotilde Armand a ieșit la rampă ieri și a spus că va face plângeri penale, că va angaja o casă de avocatură care va scoate mafia gunoaielor din sectorul 1 și că va angaja o altă companie de salubritate. Vedeți imaginile, prima apariție practic publică a lui Clotilde Armand în acest scandal. Bună seara, domnule Iancu Toader, vă propun să ascultăm pe doamna Armand puțin câteva minute ca să avem un punct de vedere, că pare a fi un război de ăsta epocal. Doamna Armand nu mai face nimic la primărie, se bate doar cu mafia gunoaielor, cel puțin asta pretinde. Să vedem scurte declarații și revenim în dezbatere. Câteva gânduri despre cum m-am luptat cu mafia gunoaielor și ce am făcut până acum. De fapt, despre ce este vorba în scandalul gunoaielor declanșat recent de operatorul de salubrizare din sectorul 1. Nemai fiind plătit de 4 luni din vina fostei administrația sectorului 1, operatorul a decis să nu mai ridice gunoaiele ilegale, adică cele depozitate pe trotuare sau pe spațiile publice de cetățeni sau agenți economici. Gunoiul menajer legal este în continuare ridicat conform programului, iar străzile noastre sunt maturate. Fosta administrație a acceptat fără să clipească, să plătească până la 30 iunie 2020 către operatorul de salubritate aproape toată suma plătită pe întreg anul 2019, iar după aceea a asistat plățile. Vreau să vă spun câteva cifre. Serviciile de salubrizare costă în sectorul 1 pe cap de locuitor cel mai mult din tot Bucureștiul și probabil din întreaga Românie. Față de alte sectoare din București, costurile de salubrizare estimate pe 2020 sunt de cel puțin 3 ori mai mari. Pe cap de locuitor, sectorul 1 cheltuiește pe salubrizare 113 lei pe lună. O familie de 4 persoane din sectorul 1 plătește anual, deci, peste 5.400 de lei. Aproape 4.000 de lei mai mult decât o familie similară din sectorul 3. Și costurile au crescut. Atenție, gunoiul nu este gratuit. Nimic nu este gratuit. Gândiți-vă că ați plăti lunar 113 lei pe fiecare membru ai familiei numai pentru gunoi. Asta e prețul pe care îl plătiți, de fapt. Pentru că primăria face datorii în numele vostru, pentru că primăria... Da, am văzut declarațiile, domnule avocat, bună seara. Deci, bună seara, da, vă aud. De 2 luni de administrație USR plus PNL, singurul subiect în afară de încălzirea lui Nicușor Dan și de apa caldă, e povestea asta cu gunoaiele. Bucureștiul nu mai are niciun fel de problemă decât gunoaiele doamnei Armand. Deci am înțeles că o să vi se facă plângere penală, că vor angaja o casă de avocatură, se va angaja altă firmă să ridice gunoaiele. Care este situația? Situația este, din punctul meu de vedere, un exercițiu de imagine pe care îl face doamna Clotilde pe seama cetățenilor municipiului București. Eu sunt în continuare surprins de nonșalanța cu care, de fapt, m-am obișnuit și am mințit propriul Consiliu, minte cu aceeași dezvoltură cetățenii sectorului București. Fiecare afirmație pe care a făcut-o doamna Clotilde este, și nu mă feresc de cuvinte, o minciună sfruntată. Putem demonstra. Trebuie să aveți și probe pentru asta. Absolut. Tehnic, cu documente, oricând, faptul că fiecare din aceste afirmații sunt doar acte de dezinformare. Și mă întreb sincer, campania s-a terminat. Cui folosește această campanie când de fapt este în detrimentul cetățenilor sectorului 1? Realitatea este cu totul alta. Faptul că doamna Clotilde
vrea să angajeze, să formuleze plângeri, cred că ar trebui să se gândească la faptul că ele deja au fost de către companii inițiate, sunt deja hotărâri judecătorești care au dat dreptate companiei, sunt titule executorii, compania nu acționează și nu face decât să aplice în mod legal contractul, să respecte hotărâri judecătorești și acum a venit în proprie inițiativă, văd acolo scrie armistit între Clotilde Armand și Rompress, gândindu-se la cetățenii sectorului 1, la sărbătorile Crăciunului, să facă acest gest de a ridica niște costuri uriașe în aproximativ câteva zile, cu costuri de aproape 100.000 de euro, 60 de mașini, sute de oameni, acele deșeuri la care face dânsa acele deșeuri ilegale, de fapt, și aceasta fiind tot o culpă. Domnule avocat, am și o întrebare. Domnule avocat, sunt două chestiuni care cred că sunt importante. Oamenii din sectorul 1 și un sector important pentru capitala României, dincolo de chestiunea de imagine, că Bucureștiul arată și în continuare parte din București arată urât, da? Cu aceste gunoaie pe străzi, da? Capitala României. O întrebare cât se poate directă. Este clar că doamna primar nu mai dorește să lucreze cu compania pe care o reprezentați, vrea probabil să aducă altă companie, doamna primar este proaspăt aleasă, are susținerea publicului, evident, pentru că a fost aleasă și este simpatizată, are un capital de imagine. De ce nu ieșiți din contract dacă Armand nu vrea să mai lucreze cu dumneavoastră, cu primarul, da, primărița de la sectorul 1? Însă are alte gânduri, da? Poate vă retrageți din contract, aduce doamna Armand o companie din Franța sau din altă parte și oamenii beneficiază de serviciu, că până la urmă despre asta discutăm, oamenii să beneficieze de serviciul ăsta, să nu mai fie mizerie pe străzi. Păi, domnul Mănăstire, doamna Clotilde dorește, practic, să încalce legea. Înseamnă că doamna Clotilde dorește să încalce un contract în ființă. Doamna Clotilde ne socotește hotărâri judecătorești. Vorbim despre o companie privată cu 3.000 de oameni, care au, de asemenea, întreținători de familie, 5.000 de oameni, care probabil nu vor avea ce să pună pe masă acum de Crăciun, pentru că doamna Clotilde a luat primăria pe persoană fizică. Vorbim despre o companie care a făcut investiții uriașe. O companie privată care a suportat din linii de credit, din fonduri proprii, aceste activități care cu rea credință nu sunt achitate. Cum să ieși dintr-un contract legal? Cum să ieși dintr-un contract care are la bază tocmai hotărârea ale Consiliului Local? Când e vorba despre facturi acceptate, prestații, despre o investiție... Da, dar nu sunt acceptate de administrația lui Clotilde Armand. A spus că este povestea veche a administrației, nu își asumă nimica. Dar eu vă întreb... Doamna Clotilde Armand nu trebuie să-și asume de asta. Noi nu avem cu doamna Clotilde Armand. Noi avem practic un raport cu o instituție, cu Consiliul Local. Aceste prestații au fost confirmate de către acele departamente de specialitate, de poliția locală. Credeți-mă că este un mecanism și putem face oricând dovada, care funcționează ca un ceas elvețian și care a funcționat întotdeauna. Și fac o paranteză, pentru că se spune de facturi umflate. Lucrăm suplimentar, fără să fim plătiți. Sunt astfel de lucrări care se neagă efectiv și nu se dorește să se plătească nici ceea ce s-a prestat de atâta timp. Toată această criză nu este datorată companiei. Este o criză exclusiv pe care doamna primar ar trebui să și-o asume, dânsa având un risc managerial. Scuzați-mă, a fost consilier în mandatul anterior. A făcut parte din acest consiliu. O perioadă de timp, că după aceea a plecat în Parlamentul European. Da, am lucrat, tu cunoști foarte bine sectorul 1. Deci, practic, aici e o discuție despre voința unui administrator, a unui primar, cum e Clotilde Armand, versus o companie privată care asigură, atenție, un serviciu public. Această companie, subiectul de interes public este legat, sau interesul public în acest subiect este legat de serviciu public. Că nu este o companie, nu știu, care pune borduri sau care face nu știu ce. Discutăm de, până la urmă, de sănătate și de curățenie, de chestiuni sensibile, da? Deci, Clotilde Armand vrea să-i scoată din contract. Și eu cred că în următorii 4 ani cât o să fie primar, nu se va lăsa până nu scoate compania din contract.
Da? Păi... Nu ar fi mai bine, nu știu, serviciile astea să fie făcute de primărie, ca să nu mai fie discuțiile astea, că e firma lui ăla, că cine a băgat-o, cine a scos-o sau... Tu cum vezi situația? Asta e genială abordarea, că să fie făcute de primărie, fiindcă dacă... Pe asta zice Clotilde, o să pună pe angajații primăriei să vă ia gunoaiele din sectorul. Vreau să vă amintesc respectuos, eu nefiind un fan Firea, cum mă știu foarte bine telespectatorii, că modelul ăsta cu companii în subordinea primăriei a fost modelul Firea cu companiile alea, aceleași companii despre care urlau USR-ul, Nicușor Dan și toți ceilalți ca posedați când le făcuse. Acum, repet, nu știu dacă e modelul bun, dar cum să vii să pui în practică ceea ce tu ai înfierat 4 ani la ăla de dinaintea ta? Că și doamna Arman țipa că face rău Firea. Acum, eu nu știu ce model e, că eu spun un lucru, în general, până să apară varianta externalizării serviciilor ADP-ului în mare, că era și ADP-ul și companiile astea de salubrizare, eu știu că oamenii primăriilor erau obișnuiți, unul, să taie frunză la câini, doi, să nu facă treaba pe care o vedem, și nu puteau fi nici sancționați, că erau angajați la stat, era greu să-i dai. Acum, la o companie privată, eu cred că lucrurile sunt simple, că ai contract. Și vezi, bă, mi-ai luat gunoaiele, cum scrie aici la contract, pe banii ăștia? Mi le-ai luat, ia banul. Nu mi-ai luat contractul, te chinuiesc cu factura până vorbești singur sau până te lupți cu avocații și așa mai departe. Deci, din punctul ăsta de vedere, mie mi se pare model capitalist ăsta. Nu ăsta în care angajăm încă unii la stat să ne ia și gunoiul, să ne, eu știu, să ne toaleteze copacii, să ne facă... Oamenii au votat-o pe doamna Arman să fie primar. Fără dubii. Deciziile ei, până la urmă, au în spate votul popular. Dacă doamna vrea să se facă așa, așa se va face, nu? Doamna are dreptul să facă ceea ce dorește, respectând legea, unul la mână, și făcând atât pentru segmentul acela de votanți care au trimis-o pe domnia sa acolo, cât și cei care n-au vrut să o trimită acolo și au votat pe altcineva, inclusiv pe mine, să ne respecte că suntem cetățenii acelui sector. Iar mizeria de acolo și faptul că gunoaiele alea stau pe stradă, nu cred că a promis-o nimeni în campania electorală, mai ales doamna Clotilde Armand. Aici am o problemă. Nu știu cum face. Se înțelege cu oamenii ăștia. Se înțelege cu alții. Deci gunoaiele nu erau pe străzi. Acum 7-8 luni, un an de zile, erau gunoaie pe străzi? Nu erau gunoaie pe străzi, evident. Asta zice Clotilde Armand. Nu, zice de 4 luni. Nu, că e o conspirație împotriva ei. Că păi eu cum nu înțeleg nici pe asta, că din ce spune dânsa, înțeleg că nu le mai plătea Tudorache, fostul primar, facturile. Acum să fie o conspirație. Îmi pare rău dacă îmi permite să intervin. Da, domnule avocat, da. Păi cam asta spune doamna Armand, că vine mafia peste ea. Mafia gunoaielor. Pe lângă faptul că face afirmații defăimătoare, este foarte grav să spui unei astfel de companii, unde ești profesionist, să spui că este mafie, fără să vii cu dovezi. Este cu atât mai grav cu cât vii și prezinți public și nu ai curajul să vii cu documente, cu dovezi, cum noi putem face oricând, să vii să spui cetățenilor din sectorul 1 că cel mai scump cost pe salubritate este în sectorul 1. Fără să cunoască nici cel mai mici amănunte, detalii despre acest mecanism și acest domeniu foarte greu. Ceea ce arată că o depășește situația. Dimpotrivă, vă spun, sectorul 1 are cele mai mici costuri. S-a inflamat și a încercat din nou și a mințit să spună că facturarea se face pe GPS, o chestiune tehnică, nu se face pe suprafață. Sectorul 1 este cel mai mare sector al Bucureștiului și pot veni și demonstra cu documente că aceste costuri sunt sub sectorul 4, sub sectorul 3, sub sectorul 2. Mai departe, chestiunea extrem de importantă pe care doamna Clotilde nu dorește să o recunoască este aceea că această companie, până la acest moment, da, beneficiază de un contract care a fost încheiat în baza unei proceduri de achiziții publice, în baza unei legi, a unui principiu al exclusivității. O perioadă pentru care s-au făcut niște investiții. Nici o altă companie nu ar putea. Există o lege. Ce ar însemna? Să modificăm această lege? Doamna Clotilde își asumă și încalcă principiile elementare din dreptul administrativ. Dispoziții pe care le dă doamna Clotilde fără să aibă mandat. Nu poate să ia o altă companie, pentru că acest regim de exclusivitate este conferit doar operatorului delegat. Este foarte grav ce se întâmplă și mai ales faptul că nu se dorește o comunicare transparentă să informezi cetățeanul. Cel care suferă este cetățeanul. Compania face eforturi și a făcut acum recent eforturi pe proprii bani
să asigure cetățenilor această curățenie de sărbători. Dar nu putem continua așa. Gândiți-vă că este o companie privată, beneficiază de un contract a cărui legalitate este evidentă. Nici o instanță nu s-a pronunțat pe legalitatea acestui contract. Dimpotrivă, creantele noastre sunt în baza unor titluri executorii. Nimeni nu a constatat niciodată o chestiune de nelegalitate și doar o instanță de judecată poate să facă acest lucru și totuși cu atâta nonșalanță se minte, se induce în eroare și se încearcă să se creeze o opinie publică contrară societății. Da, este în primul rând, domnule avocat, și aici ați punctat bine. În primul rând este o bătălie de imagine. Doamna Armand este practic mult mai e proaspăt aleasă, are o imagine bună, da, practic se folosește de imaginea de politician până la urmă în războiul ăsta cu dumneavoastră și evident are prima șansă să câștige acest război. Așa, mai în glumă, mai în serios, vă fac o recomandare. Este o companie franțuzească foarte bună, Veolia, care poate să vă preia compania și cred că s-ar liniști niște lucruri. Probabil ăsta este interesul. Cu tot respectul, dacă îmi permiteți, și nu vreau să vă întrerup foarte mult. Pe interesul mai avem câteva secunde, domnule avocat, trebuie să facem o concluzie a emisiunii. Citeam ceva în Le Parisien și vreau să spun așa, că tot vorbim despre o doamnă de sorginte franceză. Pune acolo un articol interesant. Gunoierii sunt actori esențiali în viața noastră cotidiană. Ce face altceva primăria? Care este rolul acesteia? Să asigură un mediu sănătos. Compania a lucrat fără bani, asigurând perfect toate condițiile în plină pandemie. Da, mulțumesc, domnule avocat, pentru intervenție. Să nu uităm totuși 22 decembrie, Doru Mărieș. E pentru opinia publică, pentru cei care nu știți lucrurile astea, nu le vă aduceți aminte. 22 decembrie 89 înseamnă scena balconului, înseamnă fuga lui Ceaușescu și practic căderea ultimului regim dictatorial din estul Europei. Da? Doru Mărieș, 22 decembrie, probabil că ați mai povestit chestia asta. Unde erați în 22 decembrie? Cum a arătat ziua 22 decembrie am intrat în sediul Comitetului Central pe geam. Am ajuns primul cu arma la etajul 6, erau armele abandonate în hol, în fața balconului. Pe ce ați luat arma de jos? Am luat arma de jos, am urcat, am alergat spre etajul 6. Între 5 și 6 am întâlnit doi din garda lui Ceaușescu care nu au încăput în elicopter pentru că l-au luat. Ceaușescu a dispus să le ia pe Bobu și pe Mănescu, alți doi înalți demnitari. 2 gărzi de corp au urcat în elicopter, 2 au rămas jos. Erau 4 de serviciu. A fost o altercație fizică între noi. S-au pierdut. De ce nu v-au împușcat? Păi și eu puteam să-i împușc, că și eu aveam armă. Dar am preferat să ne dăm picioare în gură și așa a fost. De data aia am fost eu vigător. Am ajuns pe terasă, pe acoperișul clădirii, elicopterul era undeva după scala spre Pitar Moș, nu mai avea niciun rost să tragi cu o pușcă mitralieră după elicopter. Aceste declarații despre ceea ce am făcut sunt date de către cei care erau în interior. Însuși Călăbescu spune și a recunoscut anul acesta din nou în declarația lui de la parchet și la un post de televiziune concurent că sunt primul care am ajuns la etajul 6 în acea zi. Și a urmat în seara de 22 decembrie, după ce noi am adunat armele din sediul Comitetului Central, de la direcția în 5-a, de la subsolul Comitetului Central, și Iliescu a dispus să se împartă arme populației, sigur împreună cu armata au făcut această chestiune. Diversiunea populația să apere Revoluția, sau care era justificarea? Păi nu, oamenii erau speriați, se trăgea afară. După 30 de ani, dacă vedem toate lucrurile astea, eu n-am nici... Eu personal, ca jurnalist, ca moderator de televiziune, cred că și Dan Bucurai de acord cu... Noi nu suntem, până la urmă, influențați nici în bine, nici în rău, pentru că aveam 7-8 ani la Revoluție, da? Sunt unii care au avut tot felul de biasuri, tot felul de influențe de-a lungul timpului, chiar jurnaliști sau oameni din spațiu public. La 8 ani de zile, într-un mic oraș din Transilvania, n-ai avea ce să fii influențat. Dar, privind de perspectivă 30 de ani de zile, ce decizie ai tu ca șef, să spunem, a unui comitet care practic prelua puterea în România, să dai arme unor civili? Că nu pare niciun fel de logică. Are foarte mare logică. Nu, dar nu putea începe în momentul respectiv nu i-a spus nimeni lui Ion Iliescu, cum dracu să dăm arme de luptă, da? Muniție de luptă unor ce se întâmplă? Noi am adunat de bună credință aceste arme încă de pe la în jur de ora
1 am coborât cu un ofițer de la etajul 6 și cu câțiva soldați să începem să cărăm arbele și bineînțeles s-au alăturat civilii care au participat. Tocmai ca să nu rămână la populație, pentru că era prin Comitetul Central. Și cum se împărțeau armele la populație? Venea unul spre bă, ține un Kalashnikov, ține un pistol mitralieră. Nu așa s-a împărțit. În moment undeva în jur de ora 18:30 începuse să se tragă și probabil cineva i-a ghidonat, le-a spus, mergeți la etajul 6 că acolo s-au donat arme. Erau 2 camere pline cu muniție. Și cine împărțea? Am ieșit în hol în momentul în care am auzit gălăgie, pentru că au urcat lumea, puhoi, și am întrebat cine v-a trimis. Și mi s-a răspuns Ion Iliescu. Nu știam cine este. Eu nu-l văzusem în balcon, nu și au intrat unii în camera cu muniție. După care nu era posibil să te opui, pentru că te-ar fi linșat, zicea că ești al lui Ceaușescu și nu vrei să le dai arme ca să se apere. Ei vreau să se apere, oamenii erau de bună credință. De cei care trăgeau din afară. De afară. Afară deja era... Păi și cine trăgea din afară? Nu știm nici până azi. Păi probabil că aceeași grupare din fosta Direcție de Informații Armate, comandată de Victor Săculescu. Băieții la 1,90 m, 98. Erau trupe speciale ale armatei. Salopete negre, cei care au și venit în jur de ora 11 și au ocupat Aveau o etajul. denumire unitatea asta specială a armatei, a Direcției de Informații Armatei? Nu pot să vă Direcția spun. 6 a Securității, sau câte era? 5 sau câte? Nu era cercetare. Nu erau slași. Și erau la Uzla, altă treabă. Deci erau niște trupe speciale ale armatei. Și ăștia ce făceau? Diversiune. Trăgeau unde? În aer sau în oameni? Și, din punctul meu de vedere. Dacă erau îmbrăcați în salopete negre, nu recunoșteau oamenii sau cum erau ascunși prin Comitetul Atât Central. Timp cât avem jurnalele de luptă pe care le-am obținut prin secretizarea făcută de guvernul Boc, sigur la dispoziția lui Traian Băsescu, este o logică și trebuie să recunosc, pentru că cu acele documente noi am câștigat la CEDO. Am adus un dosar din nou în viață. Acest dosar în viață a fost omorât în 2015, cum v-am spus. Ce scrie în documentele acelea desecretizate? Activitatea fiecare unități, pe ore și pe zile. Dau un exemplu, acel Nicolae Romanda, care a fost candidat și acum este deputat, de astăzi este de la Timișoara. Nu avem Timișoara aici să se apere, ca să spun așa. Trebuie să o facem noi. În jurnalul de luptă spune următorul lucru. La ora 1:30, sub comanda capitanului Roman de atunci, Nicolae, 160 de militari plus 25 de militari pleacă în oraș pentru dispersarea demonstranților, dar nu spun demonstranți, spun huliganilor care devastează Timișoara. Au existat teroriști? Din punctul meu de vedere... Cine a inventat termenul ăsta de teroriști? Termenul de terorist a fost inventat... teroriștii, știm noi... Deci, cine a inventat povestea asta cu teroriștii? Termenul de terorist a fost folosit prima dată de Nicolae Ceaușescu pentru huliganii de la Timișoara, care i-a făcut teroriști. După care, după 22 decembrie, s-a spus trag teroriști. Definiția este greșită. Ce teroriști? Dacă trag teroriștii, dar au fost asimilat lângă cuvântul terorist, a fost lipit și cuvântul securist. Bun, deci teroriști au existat? Din punctul meu de vedere, nu. Diversioniști, da. Ai instituțiilor statului român diversioniști? Nu neg că puteau să fie inclusiv intrați în urma redeschiderii granițelor după 22 decembrie și din exterior, pentru a sprijini gruparea care practic beneficiază. Beneficiarul numărul 1 este Ion Iliescu, dar gruparea care a preluat puterea este o grupare pro-moscovită. Bun. Dosarul, apropo de ce spunea președintele Iohannis astăzi, că justiția trebuie să rezolve... Asociația 21 decembrie obține documentele, câștigă la CEDO, urmează 23 de decizii a Curții Europene până în ziua de astăzi. Acestea trebuie să respectate pentru că România este partea Convenției, a semnat Convenția Europeană, iar procurorii din România nu respectă. S-a întâmplat ce s-a întâmplat în 2015, în 2016, 17, 18 s-a lucrat în dosar, iar în 2019 domnul Lazar vine înainte de a termina mandatul cu câteva zile, sperând că le ia și pe următorul mandat, vine, se prezintă la televizor, dumneavoastră aveți aici la televiziune imagine și spune: am finalizat dosarul Revoluției. Dosarul Revoluției finalizat de acest Pițu Rocco, care este în felul următor. Partea de 16, partea de Revoluție Autentică, 16-22 decembrie, clasat. Norocul nostru, da, în acest rechizitoriu care se află la Curtea Supremă, norocul nostru este că președintele Claus Iohannis nu îl numește pe Augustin Lazar și rămâne cine? Tot Bogdan Licu, interimar anul trecut. Ne adresăm domnului Bogdan Licu, redeschide perioada 16-21, mergem la Curtea Supremă și în 2 termene confirmă redeschiderea dosarului. Din acel moment și după venirea doamnei Scutea, procuror general, și până acum acest dosar
în acest dosar nu s-a făcut absolut Nu nimic. se lucrează. Da? Justiția să-și facă datoria. Știți la cine este repartizat? La cine? La Se dă nume. Rocco Pizzu Cătălin. Rocco Ăla Pizzu care l-a închis. Cătălin. Ăla care l-a închis. Păi el e șeful secției și l-a repartizat singur. Deci, cealaltă dacă bucată, să-l scriem în cartea de istorie, domnul Rocco este trecut aici sau în Ranco, cartea. mă rog, să nu-i zic, Rocco, așa. da. Bun. Cealaltă bucată care se află la Curtea Supremă, adică perioada 22 decembrie, 30 decembrie, cu 5.500 de victime în ea, cealaltă are 3.000 de victime, după 22 sunt 5.500 de victime răniți, reținuți și decedați, urmași de eroi martiri, este dosarul retrimis, decizie de cameră preliminară în urmă cu aproximativ o lună de zile, retrimis la parchet pentru Retrimis din nou la retrimis parchet. din nou la parchet, de jumate din dosar l-a făcut praf. L-am redeschis, nu se lucrează în el, celălalt este retrimis la parchet pentru refacerea unor proceduri pe care instanța le-a considerat. Nu cheamă pe judecătorul la care a transmis dosarul la parchet, că este o bătaie de joc. Stați puțin, Deci îl Cred trimite că la poate parchet judecătorul la a sesizat niște porcării și le-a trimis domnul lor că au Mănăstire. fost niște blegi. Domnul Mănăstire, judecătorul de data aceasta are dreptate. Îmi pare rău. de data asta. Eu mi-am luat în jurături 3 ani de zile pentru dosarul 13-15, 3 ani și 6 luni, care este retrimis cu toate probele anulate, ca să înțelegeți cum au lucrat acești procurori. Am preferat să mă înjure încă un an și jumătate și pentru dosarul Revoluției. De ce? Ultima întrebare, mai avem 30 de secunde. Ca pasionat de istorie, evident, vă întreb, domnul Doru Mărieș, credeți că după 31 de ani se mai poate face dreptate? Categoric. Suntem obligați să facem După dreptate. 30 de ani să mai facă Absolut, justiție? categoric. Dosarul există, probele există, oameni care să le instrumenteze procedural. Eu nu vreau să fac un dosar care după ce se condamnă să vină cu o anulare a lui sau să meargă la CEDO și să câștige. Vrem un dosar făcut pentru corect. prezență. Justiția să-și facă datoria, măcar câteva minute în această seară. Am dat niște nume, am dat niște oameni care s-au ocupat de lucrurile astea. Cred că și instituțiile statului, inclusiv cei de la Cotroceni, știu lucrurile astea. Justiția să-și facă datoria, să-și facă datoria. Evident, eu sunt scepticul de serviciu. Mâine avem guvern. Mâine avem guvern, o să știm pentru fiecare minister în parte numele miniștilor, îl disecăm, îl analizăm mâine, vă aștept de la ora 22, apoi urmează Sfintele Sărbători ale Crăciunului. Ne vedem așadar mâine, o seară bună în continuare, numai bine.